Salutare YouTube! Am revenit cu Transformice. Am vrut să fac un videoclip mai de mult, dar am uitat că filmez. Deci am uitat că filmez. Și când am uitat că filmez, el am oprit videoclipul pentru că stăteam așa fără să vorbesc nimic și vreau și eu să filmez. Balonul ăla o să se spargă. Dați-vă, bă! Nu! Mamă, ce noroc a avut ăla. Nu, dați-vă, bă, de acolo, șoricii proști. Du-te, bă! Cât cât de prost să fii. Împingeți, bă, împingeți! Doamne, cum ieșim de aici? What? What? Bă, măcar fă-ne portal aici. Băi, uite ce om! Doamne! Pardon. Hai da o dată, bă, șaman prost. Că nu te descurci deloc. Hai, bă! Șamane, măcar fă-ne înăuntru. Și fă la albastru aceea, da, bravo. Și te făc. Foarte deștept. Pua. Dance. Hai, dance. Pe final o să bag o melodie. Oh, bun, bă, bun. Hai, odată, bă! Ia uite la ce faci. E praf rău. What? Crocodil? Cum naiba? What? World of Tanks. Hai, da. Ia uite ăla. Crocodil. Os! Gata. Îs primul, Bă, mamă! Ce s-o băgat în fața mea, că îmi căzut ăla pe cap. Doamne, cât de prost să fiu.
Mamă, încă 3 nivele. Bine că să fac ăsta și să dată pe ăsta. Se reguardează la locul ales. What? Și cam atât. Am uitat chiar că filmez. Sincer. Mamă, dar de ce stau bă lipit așa? Bă, cel mai prost nivel făcut. Aha, deci așa se face treaba pe nivelul ăsta. Bine, bă, că-mi spui acum. Titanii! Huda! Hai pe partea asta. Mami, dame esta ducale. Bă, dăm teleport. Dă-mi teleport. Șoricica e cari. Mamă! Mersi, boss. Este! No! Nu am stat atent. Dacă vrei jocul să luați, scrie transformice pe internet și îl veți găsi. Stop. Am spus. Pun o mică pauză. Stați. Stați. Asta-i pentru șmecher, nu e pentru lăutari. Asta-i pentru băieții cu buzunare mari. Nicolae Guță, regele manelelor. Și Dan Mocanu, idolul femeilor. Eu am bani negru cu bani Abramovici și fac senzație mereu ca Ibrahimovici. Să mă ajungă tot nu mi-a fost deloc ușor. Am avut ambiție de învingător. Dacă nu iau totul, mai bine nu mă complic. Nu sunt de Liga a doua, e joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi. Și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greie urăte mă trec la valoare. Joanii vor să fie la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi. Și am viteză toate ca în atac Van Persie. Cu toți greie urăte mă trec la valoare. Dușmanii pot să mă vadă la retrogradare. La fel ca Ducadam, sunt o legendă în viață. Multor lovituri, eu știu să le fac față. Ca și prințul Cristian, apar în tabloide. Se scrie despre mine, cam prea multe partide.